Bună ziua, eu sunt Andrei Cazacu și azi vreau să vă fac un infovideo. Scuzați-mă că nu o să mai fac Let's Play 3 ăla, așa, cu spiritușii și așa. Îmi pare rău dacă vă plăceau, dar nu cred că să mai fac. O să, cum să vă spun, o să continui și cu alte jocuri și nu mai pot să mai filmez că așa, pentru că mi s-a distrus ceva din el, adică nu din telefon, din joc și nu mai pot. Așa, mie mi-a plăcut și mie foarte mult. Eu m-am jucat 1, 2 și 3, dar acum ce să facem dacă nu mai putem să mai jucăm, pentru că așa, eu am fost Andrei Cazacu și pa, pa!